Salutare! Eu sunt Viorel de la Vimar România și sunt mândru să colaborez cu cei de la iResidence. În iResidence am implementat sistemul de control și automatizare al locuinței de la Vimar, sistemul View Wireless, care ne aduce avantaje și câteva beneficii atât pe partea de siguranță și securitate, cât și pentru confort. Sistemul View Wireless este un sistem modular compus din mai multe tipuri de aparate care ne fac viața mai ușoară sau ne măresc gradul de confort sau de securitate. Sistemul de bază este compus din controlul accesului, care constă într-un videointerfon cu un post extern în exteriorul clădirii și posturile interne din fiecare apartament. Fiecare post intern poate fi configurat individual și avem posibilitatea să primim apelurile atât pe display-ul pe care îl avem în apartament, cât și pe telefon. Pentru fiecare videointerfon putem să configurăm până la 5 utilizatori, astfel încât fiecare membru al familiei să poată să primească apelurile pe telefon. Sistemul conține și modulele de control al iluminatului, astfel încât putem să centralizăm și să facem scenarii, astfel încât atunci când plecăm de acasă să apăsăm un buton și să se stingă toate luminile, sau când venim acasă să apăsăm un alt buton și să se aprindă luminile pe care ni le dorim într-un anumit scenariu. De asemenea, toate scenariile pot fi controlate atât din butoane fizice, să ne fie ușor și foarte familiar pentru toți membrii familiei, sau putem să le apelăm din telefon sau cu ajutorul asistenților vocali. Sistemul se integrează nativ cu asistenții vocali Alexa, Siri sau cei de la Google. Un alt modul al sistemului este cel de securitate, astfel încât pentru fiecare circuit de alimentare, de prize sau de alți consumatori vitali din apartament avem o protecție pentru fiecare, iar în momentul în care puterea consumată din circuit depășește o anumită valoare, o să primim o notificare pe telefon, iar la cealaltă treaptă de consum o să se dezactiveze automat, astfel încât să prevenim orice fel de risc de siguranță. Un alt modul important este cel de control temperatură. Cu ajutorul sistemului putem să controlăm temperatura din apartament, atât local cât și de la distanță. Putem să o optimizăm pentru a avea eficiență energetică sau, în cazul în care suntem plecați în vacanță pentru o perioadă mai lungă, să nu avem consumuri inutile de energie. Sistemul controlează atât încălzirea cât și aerul condiționat. Acest sistem funcționează cu tehnologie Bluetooth de ultimă oră, astfel încât toate modulele comunică între ele pe Bluetooth fără să fie nevoie să fie conectate la internet. Din acest motiv, în cazul în care avem o întrerupere de tensiune, revenirea sistemului este instantanee, durează maxim o secundă până când sistemul funcționează în parametri nominali. Conexiunea la internet este utilă doar atunci când vrem să controlăm de la distanță prin intermediul telefonului sau al tabletei și se face prin intermediul cloud-ului de la Vimar, care este gratuit și nu implică niciun fel de costuri suplimentare. Prin intermediul cloud-ului putem să controlăm cu ajutorul telefonului sau a tabletei orice componentă a sistemului. Putem să aprindem și să stingem luminile, putem să setăm temperatura, putem să activăm scenarii, putem să primim notificări de siguranță și de securitate în cazul în care avem un circuit care este prea încărcat sau în cazul în care vreunul dintre senzorii de geam deschis sau ușă deschisă a fost activat sau dezactivat. Aplicațiile de pe telefon sunt gratuite și pot fi instalate atât pe sisteme iOS cât și pe sistemele Android. Securitatea sistemului este maximă și este dată de securitatea conexiunii la Wi-Fi, în așa fel încât nu poate nimeni să se conecteze la sistemul vostru și nu poate să vadă niciun fel de detalii atâta timp cât nu i-ați dat acest drept prin intermediul aplicației. Le mulțumim partenerilor noștri de la iResidence pentru că au ales sistemul View Wireless pentru a fi instalat în apartamentele din acest complex. Și pentru mai multe informații puteți apela la site-ul nostru.